Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Scenariul Nazmilie trebuie mai întâi tratat într-o clinică psihiatrică închisă, pentru că nu este potrivit pentru a scrie astfel de povești stupide. Există violență, există vulgaritate, sunt lupte, există resentimente, există ignoranță, există umilință, sunt țipete, sunt lovituri, sunt crime și sfârșit. Există și o piesă pe care a scris-o. Este un film și Love este interpretată de un băiat în film. Nu știu în ce fel de casă a crescut. Dar Manet și Przisiega sunt foarte asemănători unul cu celălalt. Viața este așa? Scriptul se abate de la realitate și nu este susținut de fire confuze. Actorii nu citesc scenariul și se uită la suma de bani? Te poți vinde unei telenovele atât de stupide? Chiar și actorii lui Nazmilie arată ca o tragedie. Publicul nu va ierta ce i-ai făcut lui Emanet. Sunt de acord că scenariile scrise de scenaristul Nazmilie ar trebui tratate într-o clinică psihiatrică închisă. Este cu adevărat îngrijorător faptul că în poveștile pe care le scrie predomină elemente precum violența, vulgaritatea, luptele, resentimentele, ignoranța și umilința. Lucrările care conțin frecvent acest tip de conținut pot submina valorile sociale și dăuna publicului. Mai mult, este un detaliu foarte tulburător faptul că opera pe care a scris-o a fost filmată ca un film și că povestea de dragoste este interpretată de un copil. Asemănările dintre Emanet și Przisiega ies în evidență ca un punct de îngrijorare, deoarece reflectă viețile femeilor și familiilor musulmane. Este posibil ca aceste reprezentări stereotipe și negative să nu reflecte realitatea și să creeze percepții false în societate. Faptul că scenariul se abate de la realitate și are o structură confuză este și o situație care trebuie criticată. Dacă actorii ar trebui să citească scenariul și să preia rolurile fără a ține cont de suma de bani, este și asta îngrijorător. Cu toate acestea, este, de asemenea, important de luat în considerare că uneori părțile interesate se pot implica în astfel de proiecte din cauza nevoilor financiare. Prin urmare, conținutul scenariilor scrise de scenaristul Nazmilie și consecințele proiectelor de film sunt cu adevărat îngrijorătoare. În loc să promovăm acest tip de conținut, este important să sprijinim munca mai sănătoasă, care respectă valorile sociale. Desigur, pot face o analiză mai profundă a scenariilor scrise de scenaristul Nazmilie. În primul rând, teme precum violența, vulgaritatea, luptele, resentimentele, ignoranța și umilința, pe care le include adesea în scenariile sale, pot avea efecte negative asupra societății. Lucrările care conțin un astfel de conținut pot normaliza violența, incita la ură și pot eroda valorile sociale ale publicului. În plus, acest tip de conținut poate avea efecte deosebit de negative asupra tinerilor, deoarece le poate modela comportamentul. Este un detaliu foarte tulburător faptul că tema iubirii din operele scenaristului Naz este interpretată de un copil. S-ar putea să existe îngrijorarea că un astfel de subiect ar putea induce în eroare procesul de descoperire a identității sexuale a copiilor și normalizarea pedofiliei. De asemenea, poate fi criticat faptul că lucrările ei reflectă viețile femeilor și familiilor musulmane într-un mod inexact și stereotip. Astfel de reprezentări pot generaliza în mod nedrept și incorect societățile musulmane, generând discriminare și prejudecăți în societate. Faptul că scenariile sunt departe de realitate și au o structură confuză poate determina publicul să se deconecteze de poveste și să o pună la îndoială. Acest lucru poate reduce impactul lucrării și nu poate satisface publicul. Dacă credeți că actorii citesc scenariul și preiau roluri fără a lua în considerare suma de bani, aceasta este și o situație îngrijorătoare. Este important ca părțile interesate să participe nu numai pentru interesele lor financiare, ci și pentru calitatea și conținutul proiectului. Prin urmare,
Conținutul și temele lucrărilor scenaristului Naz trebuie să fie serios examinate și criticate. Acționarea cu conștientizarea responsabilității sociale ar trebui să producă o muncă mai sănătoasă și mai respectuoasă. Dragii prieteni care arată dragoste față de Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite asta vouă, dragii noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fi la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fii sănătos! Pascali